Uite, 2 pași. Uite, hai că merg după el. Uite, 2 pași. Cum mai avem? Sunt aproape. Asta ce este? Limonadă. Limonadă? Și stai și mă uit la asta. Ce mă uit și aici? Stai că-mi iau și mie de-astea. 1, 2, 3, 4. Sau ala de De-asta, vreau de-asta. Și dar vreau ca să-i luăm și Altimer, că nu mai avem. Hai că merg și stau la rând. Ce ți-ai luat acolo? De-asta, înțeleguri. Și mai ce? Actimel. Nu, vreau să mă sar. Vreau să sar. 1, 2, 3 și... Oh, no! Am văzut că îl țin în brațe. Și... Ce faci acolo? Vreau și tati, vreau să rămân la loc. Tati! Tati, vreau să mă vezi pe reclama. Vreau să spun că m-a dărâmat. Ce ai făcut? M-a dărâmat. Cine te-a dărmat? Astea. Uite de aici.